Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un episod. Astăzi o să ne jucăm Brawl Stars. Vedem că avem 4000 de trofei și ceva. Am făcut și noi 4000. Am luat și noi peticuță. Și o să vă arăt o mitică, o secretă. Dar o să vă spun în 3, 2, 1. Squeak! Am văzut pe Squeak și eu mă gândeam, ia să dau eu, poate am văzut ăsta și poate este Squeak și că am văzut pe Squeak. Și o să ne jucăm să vedeți și voi cum este. M-am rugoșit puțin. Și vedeți cât de tare este. E foarte, foarte tare, nu vine să cred, n-am semnal, da? Uite, cu cățeluși, cu din astea. Uite, o să dăm ultima dată, este cap. Hai bă, semnal, bă, o să pun telefonul mai sus că am semnal. Bă, știu, m-am jucat odată și e ultima dată tare. E foarte, foarte tare și emoji ăsta care e tare. Și o să laseze pe Squeak, nu știu, o să pe și că prea mă vorbim. Uite, este kilometrul ăsta care durează, dar e tare, tare rău de tot. Este șapca de la Colonel Ruffs, fiindcă Colonel Ruffs s-a făcut pe Squeak din balele lui. Avem pe Byron, avem noi. În sfârșit am făcut și noi 4000 de trofee. Acum trebuie să facem 5000 de la 5000, 6000 și tot în continuare la 8000, la 9000, la 10000. Fratele meu are 9000, o să vă arăt și nu știu cum se spune, dar are 9000 de trofee pe contul lui. Are pericop, bă, are pe coleț și eu n-am pericop. Unde poți să iei pericol la 1000 de trofee și eu n-am pericop. Uitați-vă. Uite, n-am pericop. Da. Și hai să dăm drumul, o să luăm noi pe Shelly. Pe bună rău de tot Shelly. Hai să luăm pe Nita, că avem 2 gadgeturi pe ea. Că asta e bine. Avem 2 gadgeturi pe ea. O să luăm pe ăsta că e bun rău de tot. O să vedem cine este. Ăsta e pe primul loc. O să trimitem cerere să ne jucăm amândoi. Dacă vrea sau nu, asta e, n-am ce să fac. Mă joc singurel. Hai bă, frate, hai, du-te, bă, de aici. Ca să dăm pe solo. Și nu uitați să vă abonați, să dați un like, un share, un comentariu și un subscribe și să dăm drumul, pac! Bă. Hai bă, ce? Bă, așa spun și eu. Hai așa. Uite pe Edgar, pe Bell. Uite pe Piper, care eu n-am. Și fratele meu are pe Byron, are pe Bibi. Bă! Bă, ești prost? Hai, așa spun și eu. Am un Wi-Fi, dar e foarte departe. Bă, du-te, bă! Du-te! Da, e o trofeu. Bine că n-am băgat. Bine că n-am băgat. Asta e bine. Și hai să luăm cutiuțe din ăștia care nu știu ce fac cutiuțele, vă dă mai mult viață. Și hai să dăm. Hai bă, mai repede, Nita. Hai bă, că n-am nici semnal. Nu știu dacă e semnal sau internet, știu că e internet. Hai bă, ridic telefonul 10 metri. Buu, lasă-mă, buu. Bă, bule, stai bă. Ce bă, nu vrea să fie prieten. Bă, du-te bă, trebuie să fie prieten bun. Bă, du-te bă. Bă, sunt pe locul 8 și o să bag trofee. Am băgat de la 2 trofee. Uitați-vă, trebuie să iau asta. Vedeți? Trebuie să luăm chestia asta. Și să arătăm mapa asta, nu? Dar trebuie să laseze acum că durează aici timp. O să punem pe asta de... Nu știu de ce nu mă lasă.
Nu știu de ce, dar și o să dăm și noi aici pe, nu știu cum se cheamă, DUODO, nu știu de o. Și, da, asta are tot 4000 de trofee, bă, are pe Serge, are pe Mr. Pin, are pe Serge, da, am spus pe Serge, are pe Byron, bă, și cât trofee are? 4364 și are 23 de jucători. Fratele meu la 9000 de trofee, n-are pe Edgar, n-are pe Penny care eu am. Doamne. Bă, n-are pe Sergi, n-are pe Byron, n-are pe Mr. Bean. N-are pe Edgar care poți să iei pe Edgar la 10 de trofee, nu știu, dar și vedem ce jucători. Hai să luăm pe Bo. Nu pe ticuță, că ticuță durează mult. Să luăm bombele și o să vedem ce mai este. Este ăsta la 6000, a făcut și el 6011. Are pe Nani, pe Tara. Are și 22 de jucători, bă. Eu n-am pe Jackie. Asta e trist. Da. Și nu știu pe care să iau. Hai să luăm pe Byron. Nu știu ce să fac. Să mai mult de vorbă. Ia să dăm drumul. Hai, bă. Iar tot așa fă. Star Power. Nu știu de ce. Bă, da. Hai, bă. Ha, cu semnalul tău, cu de toate tău. Și... este Boss și Jackie și Max. Îmi dore... să spuneți în comentarii ce doresc eu, ce mai mult blogger. Deja știți pe Max, că Max îmi place rău de tot de Max. De Max, îmi place jucătorul. E tare rău de tot, este ca Amber, numai nu trage cu sulița aia. Cu foc. Hai, Rico, nu muri, bă! Și m-a speriat, credeam că este Squeak. M-a speriat rău de tot. O mă apăs pe o tască cu mână. Bă, Jackie, stai, bă, cum de deja sunt și mor toți deaba. Tot mor degeaba, bă, sunt. Baxa. Bă, să moară Jacksana, dacă nu am băgat 100 de trofei. Am 4400 și ceva, uite cât am băgat, bă, uite, foarte, foarte mult. Nu pot să fac și eu. Da. Nu pot să fac 4500. Sunt foarte, foarte răgușit, o să trimitem invitații la asta, da. Hai, bă, lasă-mă. Da. Să luăm și noi beatbox-ul ăsta. Mai durează. Deci mi-a dat și restart la joc. Mi-a dat restart la joc. O să punem stop și eu o să dau drumul filmarea când... Și o să mai dăm un meci. Ultimul meci ăsta avem 9 minute de filmat. O să luăm pe Penny, că e Penny pic de... Nu, bă, așa. Nu, o să dăm pe solo. Hai, bă. Așa spun și eu, bă, așa. Hai, bă, frate, că eu vroiam pe solo, nu pe... Nu știu cum se cheamă mapa. Hai, frate, n-am nici semnal. Nu cred, bă, n-am nici semnal. Pentru că mi-a și pișorul semnalul tău. Și cam atât a fost videoclipul, n-am nici semnal. Suntem morți și am băgat deja 8 trofee. Bag pișorul să bag. Uite, frate. Și că mi-aș pișorul să bag, că am băgat toți trofei. Și... da, hai, bă. Și sunt deja supărat, nu mai pot.
Uite câți trofei îmi bag, Doamne ferește, niciodată n-am băgat atâta trofei și cam atât a fost videoclipul nostru, avem de 10 minute și sunt foarte supărat că am băgat atât trofee, de la 4400 un trofeu și da, o să revenim și noi cum facem 4400, nu 4500, da, și o să revenim și noi data viitoare. Pa, pa!